Poezia se numește Munții tăi. Spre munții întâi mă îndrept, părinte, cu dorul inimii din piept, să prindă aripi noi cuvinte în zborul cel mai înțelept. În munții tăi respir tăria ce-mi umple sufletul de rai și acolo cântă bucuria cea liberă de orice vai. La munții tăi de frumusețe și de grandoare vin mereu și cei cu frunțile semețe și cel zmerit ca un plebeu. De munții tăi mă prinde dorul, pe care nu-l pot stăvili. Și iată, mă sunt călătorul spre ei în fiecare zi. Dar cum să urc spre înalte creste, din munții tăi ascunși și nori? Doar tu îmi dai puteri celeste, să înfrunt al neputinței zori. Nu-mi e ușoară ascensiunea spre cum ce curg din Duhul Sfânt, dar tu mi-ascultă rugăciunea ce-o înalți de aici, de pe pământ. Adesea cad ca ucenicii, cei adormiți în noaptea grea, învinși de aceleași negre vicii, ce se ascund în viața mea. Eliberează-mă, părinte, să urc mai sus pe munții tăi, uitând că am fost mai înainte, lăsând în urmă pe cei răi. Și când mă copleșește teama că voi cădea de sus în hău, o fă-mă să iau bine seama, părinte, doar la glasul tău. În munții tăi cu altă față, cu noi puteri ce li s-au dat, vor întâlni eterna viață cei ce spre tine au urcat. O, fă să fie în cer cu tine, acolo sus și toți ai mei, când vom urca spre țărsănine, în zborul ca de porumbei. Spre munții tăi de mereție se îndreaptă cântul meu voios și strig, Părinte, slavă ție, că harul tău din iad m-a scos. Amin.